Salutare prieteni! Astăzi la Nissanul meu X-Trail model T31, la această mașină voi schimba plăcuțele de față, plăcuțele de frână pe față. Nu este o operațiune grea, dar totuși necesită câteva scule. Voi începe cu partea stângă, iar pentru început voi slăbi roata și voi ridica mașina de această parte ca să pot demonta roata și etrierul. Să ne apucăm de treabă. Cu o cheie de 21 am desfăcut roata. Bineînțeles, am ridicat mașina cu acest cric și am asigurat-o și cu o capră. Mai departe voi desface cele două șuruburi de la etrier cu această cheie de 14, după care voi scoate vechile plăcuțe afară, voi curăța totul și voi pune noile plăcuțe. Am curățat puțin cu peria de sârmă, după care am montat plăcuțele noi. Cu această cheie voi împinge pistonașul etrierului pentru a intra pe noile plăcuțe, care sunt mai groase. Totodată am scos și capacul de la vasul lichidului de frână pentru a vedea dacă nu dă pe afară. Am verificat și ca aceste culise să meargă ușor. Este foarte important ca acestea să meargă ușor. Am reușit să le montez pe această parte plăcuțele. Imediat voi pune roata și voi trece pe partea cealaltă. Tot ce aveți nevoie pentru a face această operațiune este un cric și o capră sau ceva să puneți sub mașină. Bineînțeles, o cheie de roți de 21 cu care să desfaceți frezoanele. O cheie de 14 cu care desfaceți cele două șuruburi de la etrier. O sârmă, un cârlic, ceva cu care să suspendați etrierul, să nu stea tensionat în furtunul pe care intră lichid de frână în etrier. O presă sau ceva improvizat pentru a împinge pistonașul. Ceva improvizat pot fi două chei, două cozi de ciocan, orice. Și, nu știu, o perie de sârmă pentru a curăța locașul unde vin plăcuțele. Acum voi pune roata și aceeași operațiune o voi face și pe partea dreaptă. Același lucru și pe această parte. Avem aici plăcuțele noi pe care le voi monta, dar înainte să împingă pistonașul, va trebui să scot ceva lichid de frână. După cum puteți observa, lichidul a urcat sus.
deoarece am împins pistonașul mai în interior pe această parte. Va trebui să iau o pompiță, ceva să trag din el afară. Și pe partea dreaptă noile plăcuțe au fost montate. Folosindu-mă de această pompiță, am scos lichidul de frână, surplusul, în acest bidonaș. Acum voi monta roata și voi scoate cricul, după care această operațiune va lua sfârșit. Timp estimat de schimbarea acestor plăcuțe pe față în jur de 20 de minute.